Toată lumea cunoaște ce este un epitet, dar dacă la examen nu vei specifica simplu epitet și vei sublinia ce fel de epitet este, va da o notă în plus prezentării tale. Epitetul este un cuvânt care determină un substantiv sau un verb cu rolul de a exprima o însușire deosebită a unui lucru sau unei ființe, de exemplu suflet tânăr sau zâmbet dulce. După ceea ce exprimă cele mai importante tipuri de epitete sunt următoarele. Epitetul personificator, de exemplu, ele trec cu harnici, unde și suspină în flor molatic. Epitetul metaforic, de treci codrii de aramă, de departe vezi albin și auzi mândra glăsuire a pădurii de argint. Epitetul cromatic, mii de fluturi mici albaștri. Epitetul hiperbolic și zalele îi zuruie crunte, gigantică poartă cu polă pe frunte. Dacă ești interesat de mai multe materiale, vezi minicursul gratuit de pregătire BAC, Limba și Literatura Română. Succes!